Oh, good. Sorry. Okay. Okay. Now we go. So I'll speak in Romanian so I can be, I'm sorry, in English so I can be clearer. Because I guess it's a Romanian English audience, so everybody understands English. So, but yeah, I mean, I feel really blessed. I feel like I had very good luck, let's say, or was, providential, that we came to Romania in 1999 with experiential education. And it was really more just because it's something I love doing, but come to find out it was really extremely relevant for the post-communist syndrome, which is learned helplessness and so apathy and so forth. And the experiential learning approach is really great for sort of rebuilding the social capital, rebuilding the social virtues that allow people to work together for the common good. And so we started with our summer camp in 1999, built Romania's first ropes course or challenge course. And we've been taking anywhere from 450 to around maybe even 1,500 youth a summer through a really incredible week or less or more, depending on COVID or not. We've done even like social scientific research to show that there's positive values, trust, and so forth developed even in a 5-day program, and it even has long-term effects. So that's our Viața summer program. And then I like to call it our accident. A couple of years after that, people kept coming to me saying, well, what about a follow-up program, a year-round program? And that's when I started, fishing about on the internet, and ran across a discipline called service learning, which is sort of a sister discipline of adventure education in the family of experiential learning. And as soon as I started reading about what's involved in service learning, I had a big eureka experience. And slowly over the next few years, we really pieced together the impact model. And we never really dreamed it would go anywhere. But I remember back in about 2004 or 5, the youth decided to build the first outhouse in the Red Islet National Park. And everyone was so cynical about it and like, oh, no one will help, and so forth. But people came out of the woodwork and donated a camion, a truck, the wood, an old Templar, old carpenter came out and camped out with the kids. And that was when I had the aha moment, because before that, it was just like, whatever. We're just trying to be useful here and whatever. And that gave me the kind of courage and inspiration to try to go forward with this. And then we got a grant from the Balkan Children and Youth Fund a little bit later. And then that turned much later into a big grant from Nokia, like almost $1 million, and other projects and so forth. And I don't know, I just feel really great. And I think because what we launched here was, I think, really relevant. We attracted such a darn good team, like people like Anka and all the others, and so I'm not a manager, and I actually been talking with Anka about her taking over the role of CEO, because I'm that's not the role I play. I'm more of an entrepreneur. I'm actually developing mountain biking trails now in the Sioux Valley, and I'm more of a starter and a visionary kind of person. But yeah, I just really thrilled that the things that we've started have found more capable hands than myself to manage them. So with that, I'll shut up. Well, this is first of all very interesting, and I had a little eureka moment myself right now. I think we need an American associated with each project, and that's gonna just make it work. Because see, it's inspiring when somebody from outside of your community comes and dedicates their time, right? So I think this is, you may not. You were telling us about the people in the woodwork and how they came and donated. I think they're it's probably beyond the fact that those people, I mean, everybody wants to help, but they don't know where to help, right? So when there's something, you got to get that one little thing that's the one special thing, the one special recipe, and that's when people are like, wow, this stands out, right? So
you always need projects and people that stand out in order to make things work. So, I think maybe one thing we'll do is we'll get at least one American associated with each and every one of our projects, and they're going to start working a lot better. Well, I won't say that's good or bad, but I think at least when I first moved here to the Zhu Valley, it was something useful. I wouldn't even necessarily say it is now, but or maybe in the Zhu Valley still, but I think in the rest of Romania, Romania is growing up so fast, and you can just feel the change in the air, and it's really exciting. So, yeah, so it's really cool to be. It's really cool to be witnessing all this positive change going on around, and I'm working on some pretty big infrastructure projects, and there's really good chances for some serious funding from Brussels and stuff. So it's a really fun time to be here. So, yeah. Coming back, come back. What Dana is not, I don't know if you experienced it, but what I have experienced in my own family, it was the fact that when you were talking about our country, our Romania, as an American, at first Romanians were a little bit circumspect, like, oh my God, what do you mean our Romania? This is Romania. And then they felt more inspired because you sounded more patriotic as an American there than some of the Romanians that don't always love what they have. So that's what I know, experience, but it was an interesting aspect that you overcame. Yeah, and especially here in the Zhu Valley, you got two absolutely phenomenal mountain ranges, Padang and Redazat, and people are, a lot of people just think there's nothing here, and it's got world-class touristic potential, like world-class. And so we're slowly, and hopefully surely working to develop, information infrastructure, developed a kind of a portal for hiking and biking and all kinds of stuff. But yeah, I think there can be a great future here if people can just realize what the real assets are. I love the sound of that world-class infrastructure, especially when you're talking about biking and stuff. I think Romania was the place where at some point lots of people from all over Western Europe were coming to do motorbiking. I'm not sure if this is probably mountain biking that you're talking about. I think you're working on a project about a mountain biking trail in the Zhu Valley, in that area, correct? This is a 4 or 5 year old project. So can you tell us a little bit more about how that's progressed, and what is happening in Valea that is outstanding that we could speak about to our American friends who might want to visit Romania? Well, okay, so I love the outdoors. I came to Romania to do an outdoor program, but I spent a couple of years thinking about what could be the real value added to this area. The hiking's wonderful, but there's great hiking in Brașov and Făgăraș and so forth. And then I finished my PhD in around 2008 or so, and a friend from the US sent me a mountain bike from the US. And so I'd never mountain biked before, and I started biking, and then you start thinking about biking, and then on and on and on. And then you realize, well, there's 3 ski areas right here all together. And every ski area pretty much in the world is diversifying towards mountain biking. And so I just thought, maybe that could be something. And mountain biking is really one of the biggest, fastest growing sports in the world. And especially now, after with COVID. So I spent about, 4 months, 6 months thinking about it, praying about it, whatever, talking with our team. Everybody thought I was kind of nuts. And they're like, this doesn't fit with the mission of the Fundație. And I'm like, well, yeah, it does, but it was hard to convince people. Anyway, so but they let me, thank God, and so it fits really well with my skills and whatever. So yeah, so we built 5, 6 trails here now, and a really cool thing is that a major mountain bike company from Andorra called Comensal,
wants to come here this summer and do a professional high level video, and their videos get like literally 25 million views. So it's pretty cool. But I want Anka to talk now, so because this is more about her stuff than. Anka, what do you think of Romanian United Fund? What did you think when we became partners, and what are your sort of first impressions, and then we're going to hopefully move on to, you know, long-term hopes and how we can work on in the future, in the long term. Pentru mine, o să vorbesc în românește, imaginea sau relația cu Romanian United Fund a însemnat Mihaela Livanu pentru multă vreme și asta a contat foarte mult pentru că a fost o imagine prietenoasă și așa tot timpul, adică din prima tură scriam mesaje pe Messenger și ne sunam la orice oră și o sâmbătă și asta, zic, mi-a plăcut pentru că adică nu v-am văzut de niciodată ca și un finanțator sau ca o relație foarte strictă. Pe urmă, acum anul acesta, sau anul trecut așa un pic, te-am cunoscut pe tine, Mihai, și acum anul ăsta pe Daniela și pe Dea, cu care Dea acum iară stăm toată ziua pe chat cu campania asta. Și e genul de relație pe care îmi place. Până acum am folosit-o, să zic, mai mult responsiv legat de ceea ce ați gândit voi ca și direcții, dar ceea ce îmi doresc este să putem să ne gândim la lucruri care pot să fie tailored cumva, știi, pe direcțiile, pe lucrurile care pot să crească și să vină în întâmpinarea și nevoilor voastre și a nevoilor noastre. Dana nu v-a povestit, dar așa suntem o organizație destul de, să zic, foarte agilă și antreprenorială. Multe dintre veniturile noastre vin din zona cumva de income, știi, de generating, din sponsorship, și mie personal îmi place genul ăsta de activități în care găsim lucruri în care, zic, beneficiul este de ambele părți. Dana aduce un parteneriat cu câteva universități din Statele Unite și anual vin în România studenți în programul lor de Students Abroad, care vin odată cu venirea lor în România și cu pachetul pe care îl primesc pentru studiu, vin și cu un buget pe fiecare student. Câți studenți vin în România? Nici nu știam de chestia asta. Păi vin între 7-12 studenți anuali. Poftim? Poftim? Da, avem 14 anul ăsta. Anul ăsta, da, dacă reușesc să ajungă. Și asta înseamnă, e un serviciu pe care noi îl oferim universităților din state. Este un program extraordinar pe care îl parcurg studenții din America în România, pentru că locuiesc la familii în Lupeni, au parte de cursuri, dar le organizăm și programe de vizită de la Peleșu, care e mai, nu știu, strălucitor așa în toate pozele, până la a cunoaște copiii din cluburile pe care le păstorim sau merg la Memorialul Durerii, în Sighet. Deci un pachet întreg în care oferim un serviciu, dar care ne aduce și ne lasă niște fonduri nerestricționate foarte importante pentru noi în organizație. Pe de altă, adică programul Impact de care v-a povestit Dana, e un program pe care îl exportăm. Cred că suntem singura sau printre puținele organizații din România care facem export de program educațional. Și ce înseamnă asta? Că lucrăm cu organizații cărora le place ideea asta de a împuternici tinerii, de a facilita cu ei activități de service learning în comunitățile lor, pentru a-i pregăti. Facem training, consultanță, ca și ei să înceapă în țara lor ceea ce facem noi în România. Și am ajuns cu programul ăsta din țări din, nu știu, zona balcanică, în Kosovo, Armenia, dar am fost în Cambodgia, în Australia chiar, în zonele în zona aborigenilor și chiar în Statele Unite ale Americii, pentru că și Statele Unite ale Americii sunt foarte mari și diferite și am văzut cu surprindere că și acolo este încă nevoie
de a face empowering și de a învăța cum să lucrez cu copiii. Și asta iar este un serviciu care ne aduce înapoi fonduri nerestricționate pe care le putem astfel dirija în România pe programele acestea legendare, să spunem, ale noastre, Impactul, Green Impactul și Viața. Altfel e foarte, și asta, libertatea asta de a putea să acționezi în misiune și nu pe bază de donor-driven, deci pe ce fonduri există în România, a permis până la urmă fundației să dezvolte de atâția ani de zile și să rămână atâția ani de zile în aceeași direcție, pentru că altfel probabil că ar fi fost foarte dificil, știi, să tot depindem de, nu știu, finanțare de la fonduri europene, poate că ați auzit că sunt fonduri disponibile pentru piața din România, dar vin la pachet, adică prețul pentru ele este foarte mare, adică ajungi să devii un birocrat, să te ocupi mai mult de a dovedi că ai lucrat cu beneficiarii decât de a face cu adevărat treabă. Și cumva cred că aici este și dorința de a gândi împreună cu voi ce putem să facem pentru a ajunge și mai mult în zona asta de fonduri nerestricționate și cum să servim, cum să construim niște servicii astfel încât să punem, adică pe expertiza, pe experiența pe care o avem, la care să fie de folos, să fie util în altă parte. Acum, de exemplu, pentru programul acesta pentru care facem strângere de fonduri în luna asta, pentru programul de ecoturism din România, una dintre direcțiile de acțiune pentru a ajunge la fonduri nerestricționate era să construim un fel de programe de scurtă durată pentru studenți, deci, dar nu care să vină să studieze un semestru, ci să vină să petreacă 10 zile în România, să-i cuplăm, să facem tot traseul lor în jurul și alături de copiii pe care noi pregătim tocmai pentru a fi pe zona asta de ecoturism. Și atunci era așa un pachet cu multe beneficii. Copiii noștri făceau o experiență reală, pentru că trebuiau să se pregătească, să vină, să găzduiască un grup de tineri, de studenți, să învețe engleza, să știe ce să le ofere. Pentru studenții străini este o experiență în continuare extraordinară petrecerea timpului în România. Și erau și rămâneau fonduri nerestricționate în România. Am avut chiar două experiențe foarte bune cu un profesor de la Texas Austin University din state. Acum ea este una dintre fundraiserele noastre din Statele Unite. Și asta ne doream. Între timp a venit pandemia și lucrurile astea au fost sistate, dar cred în continuare că este un program foarte bun pe care putem să-l ducem mai departe. Da, și am văzut că, știu că mi-ai zis că ai văzut ideea cu programele cu vacanțele și ai zis că se mânează foarte bine. Aș fi foarte curios să discutăm despre acest subiect. Pentru noi, dacă voi ați făcut deja chestia asta și ați trimis oameni acolo, v-ați gândit puțin cum se face infrastructura, adică nu infrastructura, dar vreau să zic conceptul, cine îl aduce, care îl aduce, cum duci copiii, că până la urmă sunt copii tineri. Nu știu dacă voi poate lucrați cu copii adică cu tineri de la 18 ani în sus, aduce puțin mai ușor. Dar noi ne gândeam și la copii mai tineri. Și atunci, la asta ne gândim acum. Da, tabăra pe care a adus-o Dana România, Adventure Education, în care suntem noi și Outbound în România, care avem genul ăsta de tabere de Adventure Education cu campuri, cu rope course-uri construite. Acolo zicea Dana că vin anual între 500 și 1000 de copii. Da? Și vorbim de la copii, da, vorbim de la 6 ani, copii care în ultimii ani au venit, și asta este o activitate care aduce income, pentru că bună parte, cam 80% din copiii care vin sunt copii din familii plătitoare, adică este un serviciu pe care îl plătește familia. E o tabără de vară pentru copii și cei mai mici vin
cu școlile Montessori, pentru că ei sunt mai curajoși așa să-și lase copiii mici în tabără, până la liceu. Și avem o echipă extraordinară care e foarte, foarte bine pregătită pe partea asta de exacte, facilitare și de personal development și băiatul meu are 10 ani, a fost deja de 4 ori în tabără. Și sunt multe variante pe care le facem cu tabăra. Avem și la Tușnean și în Valea Jiului. În Valea Jiului sunt 2 în momentul de față, în Retezan și la Straja. Am lucrat anul trecut, adică în ultimii 2 ani, o variantă care se numește Viața la țară, în care mergem noi în localități rurale și am construit un programel întreg în care copiii învață cum lucrurile care li se par banale, care ar putea să pară absolut, nu știu, neutile. Voi aveți legătură cu Teodor Copoț? Nu? Nu. Este deci la Straja Luperi, ok? Este o tabără, se numește, în fine, stai să mă uit cum se numește, ceva similar cu Boy Scouts. Ok, când mi-ai zis de Straja, atunci am ciulit urechile, pentru că noi vorbeam deja cu o tabără de la Straja. Deci, Da. e un tip Teodor Acum Copoț. sunt multe, da, deci Dana și tabăra de la Straja a fost un model, deci acum multe... Exploratorilor, le zice lor. Da, mulți au construit, inclusiv ideea este de faptul că la Straja este cunoscută ca și regiune de schi și hotelurile de acolo trăiesc în special pe perioada de iarnă și când noi aduceam în vară 500 de copii care plăteau cazare, deci cazarea, serviciile de cazare și de masă nu sunt ale noastre, nu asta este key business-ul nostru, noi îl contractăm. Și atunci a fost un win-win, că în felul acesta s-au dezvoltat și ei acolo, adică și-au mai extins sezonul de turism. Așa că între timp, de atunci au mai tot crescut alte inițiative inspirate de noi sau pur și simplu folosind infrastructura ieftină de cazare și masă care este în timpul verii la Straja. Pentru noi ce ar fi de asemenea interesant, eram curios, la un moment dat vorbeați de exemplu de contractul făcut sponsorizat de Nokia. Și am vrut să întreb ce fel de contracte, odată cum ați ajuns la ei și ce fel de contracte sunt sponsorizabile de către marile corporații. Deci, de exemplu, noi neavând noi avem experiență de 2 ani de zile și în principiu am lucrat cu cercurile donatorilor. Ați lucrat și voi cu cercul donatorilor din Bruxelles, așa-i? Acum vreo 3 ani? Nu știu dacă rețin bine. Știi de cercurile donatorilor din Europa de Vest? Bruxelles, Milano, Barcelona? Da. Știu. Așa, deci am lucrat puțin și cu ei, dar nu avem foarte puțină experiență, de exemplu, cu intrarea la corporații, deși ar fi în cercurile noastre, pentru că suntem toți aici în diaspora, răspândiți în diverse orașe, am avea posibilitatea să intrăm la diverse, să zicem, la Microsoft, la Intel, la Facebook, la diverse organizații, să intrăm, efectiv să discutăm acolo cu ei despre diverse programe și să luăm detalii. Dar eram curios în ceea ce privește ce ați făcut voi până acum, ce fel de programe se pretează cel mai bine a fi introduse? Știi? Când mergem la ei să discutăm, despre ce să discutăm? Că programele educaționale întotdeauna funcționează, știi? Și eram curios ce fel de program ați reușit voi să sponsorizați prin Nokia și ce experiență ați avut acolo? Dana, asta e povestea, eu nu eram în fundație și este Dana, dar povestea este printr-o organizație cu care lucra Nokia înainte să ajungă în România și practic legătura s-a făcut de afară în România. Deci când Nokia a venit la Cluj-Napoca și a deschis fabrica, ei au venit cu filozofia de CSR. A trebuit România a trebuit să-și deschidă o latură asta de CSR și atunci Nokia Mamă i-a dirijat și noi prin Nokia Mamă am ajuns să discutăm cu Nokia din România pe zona de educație. Acum asta a fost nu știu, 9-10 ani, Dana.
maybe. Între timp s-a deschis foarte mult latura de CSR a companiilor din România. Deci cred că nu există corporație care să nu aibă într-o măsură mai mare sau mai mică un program de CSR. În România există o facilitate foarte bună fiscală, care nu știu în ce măsură există și în alte părți, astfel încât companiile pot să direcționeze, adică să aleagă să plătească impozitul pe profit în totalitate la stat sau să aleagă ca 1% din el să îl direcționeze către un ONG sau cred că și cultele intră în legea asta. Și atunci, dintr-o dată, corporațiile sunt în decizia unui buget care nu e al lor, adică nu sunt banii lor, nu iau din banii lor, iau din banii statului, dar pentru sume, adică sunt companii cu sume mari pentru care acest 20% din impozitul din profit înseamnă foarte mult. Cum este Kauflandul, Lidl-ul, care adună anual milioane de euro. Și au 2%, nu 20%. 2%, nu, 20%, nu mai știu, da. 2% e pe persoană fizică. Firmele au altă lege după care funcționează. Cred că e 3,5%. Nu. Deci aia este, acum a fost 2%, acum e 3,5% pentru persoane fizice, deci pentru angajați. Da, firmele au altă 3 la 1000 din cifra de afaceri sau 20% din impozitul pe profit, ceea ce e mult, 20% din impozitul pe profit. Da. Da. Acum, adică noi avem sponsori, parteneri vechi, așa, Lidl-ul, care în fiecare an ne sponsorizează, Pepco România de 3 ani de zile. Firme, chiar și firme care nu ne alocă bugete mari, dar constant, care vin adică cu care colaborăm de ani de zile. Ce înțelegem de la oamenii care mi-s prieteni, așa, este că se poate întâmpla ca să conteze foarte mult, iar din nou, de la mamă la organizația din România. Deci dacă vine de la Microsoft America, pentru că acolo sunt deal-urile, altfel acceptă și Microsoft din România. Ca n-aș vrea să te întrerup, dar aș fi vrut să fac așa, să clarific puțin și felul în care ne gândim noi și să ajungem un pic să ne întoarcem puțin la colaborarea dintre Romanian RUF Fund și Noi Orizonturi. Scopul nostru este să încercăm să creăm în diaspora, exact cum în România, voi aveți un pool de oameni, cei cărora vă adresați cu SMS-uri, cu 2% din venit, aveți un pool de oameni la care mergeți și ziceți, ok, help our projects, ok? Pentru noi, scopul nostru este acum, la ora actuală, să încercăm să creăm această comunitate și noi am gândit-o cumva la nivel global, adică Romanian Diaspora is a 5 million people type of entity, la care non-profiturile și acești oameni sunt foarte sensibilizați la doleanțele sistemului din România. Adică pe ei interesează, pe mulți au zis, eu numai educație vreau să fac. Pe mine, eu vreau să investesc în educație. Dacă mi-aduci ceva care e pentru educație, sigur că da. De la a spune chestia asta până la a aduce omul respectiv să facă efectiv o donație pentru Noi Orizonturi, să spunem, noi trebuie, în primul și în primul rând, să învățăm noi despre ce faceți voi și deci noi trebuie să știm extrem de bine ce se întâmplă în România. Pentru că nu poți vinde un produs, tu nu poți fi un salesperson. Noi suntem, România RUF Fund se trezește în poziția, de fapt, unui salesperson. O poziție în care noi trebuie să zicem, ok, oamenii ăștia chiar fac niște chestii extraordinare. Uite ce lucruri mișto fac. Aici intervine procesul de educație a noastră, a celor din România RUF Fund, prin care noi trebuie să înțelegem și să fim convinși că ceea ce faceți voi acolo este absolut extraordinar. Și în momentul în care mergem la donatorii noștri și la oamenii care vrea să se implice, să devină parte din comunitatea Romanian RUF Fund, să putem să le explicăm de ce aceste lucruri sunt importante și de ce este important ca ei să se implice. Și sigur ne-am trezit așa în fața unui munte, știi, adică e vorba de, știi,
o călătorie de a 10-mile or like whatever, a 1,000-mile journey starts with a single step. Și acum we're taking the first steps. That's the way we're thinking about this. But I think long term, I think we will be able to look back, over 10 years from now, and we're going to say, okay, well, a lot has happened. So that's sort of the way we are approaching the problem. And we also really need your help, which is why we're asking you to come and explain to all of our volunteers, why it's important. So this is, I just wanted to sort of clarify that. And then let's go back to, okay, what do you hope from Romanian United Fund? Like, what do you think we can do today together? So like concrete things. So when you stay, in your office or sometime, whatever, you think about Romanian United Fund and say, okay, we're working with these guys, they want to help us. Like where are your thoughts going? Are you kind of waiting for us to come forward to you and propose things, or quite honestly, we would love for you to be, a little bit more proactive, but at the same time, we can't afford to just be like, okay, every day somebody like texting us with things. So we need to figure out a good way, and we believe we found a good way right now. Daniela and the team have, sort of conceive this, okay, every 2 months, let's focus on a subject on education. When is education, by the way, Daniela? Or Mihaela, I know you know. Education is in August. August, okay. Thank you. So, by then we'll probably be able to come with something really cool and to just have everything ready. And I'm not sure if anyone else on the call has any questions. I know we talked about Noi Orizonturi in 2 aspects, right? Noi Orizonturi has several projects, and they joined us this month as a heritage partner because they have a program that is basically sort of combining education with heritage, and Yeah. Maybe we I actually have a request, not necessarily a question. I would like Anca to tell us some of the stories about those projects that they are doing, because I think those are so amazing, and they are directly connected to the fundraiser that we opened, and I think it's going to inspire people. Some of those stories are really amazing. We just loved them when we heard them at our meeting earlier last month. Da, cred că sunt și eu de 6 ani, 7 ani în fundație și am venit cu tot sufletul pentru că cred în educația asta care se face prin a pune copilul în condiții reale de experimentare. Adică, știi, deci nu e aiurea, știi, să aștepți să facă cineva 18 ani și atunci să îl pui în situația de a lua decizii, de a face proiecte. Adică ce face până la 18 ani? Și de fapt asta face fundația. Pune copiii în multe laboratoare reale, adică nu facem, copiii noștri nu fac numai pitch-uri, știi? Deci nu se opresc acolo, nu îi punem să citească din cărți despre istorie. Le spunem, știți satul ăsta care e al vostru, mergeți și căutați, puneți-vă ochelari prin care vedeți care sunt lucrurile valoroase de la voi din sat. După care vin de acolo și le spunem, bun, și acum dacă ai găsit asta, ce poți să faci să o pui mai mult în valoare? Și le dăm o structură. De exemplu, le-am dat un semafor, așa, roșu, galben și verde. Adică lucrurile care sunt deja cunoscute, de că dacă au un monument în localitate, să nu se ocupe de el, că de ăla e destul de cunoscut. Dacă este ceva care, și deci ăla e roșu, nu e un proiect pe care să-l facă ei. În schimb, dacă e ceva ce au descoperit și nu știe nimeni, poate nici măcar comunitatea nu mai cunoaște, atunci ăla este un proiect de verde. Și trebuie să se gândească și să pună în practică un proiect. Și au ajuns, și e foarte interesant că vedeți cum Deina vine în România și zice, wow, ce aveți voi aici este foarte valoros. Sau astăzi am ascultat podcastul și vă invit să ascultați toți podcast cu doi biologi germani care s-au mutat în România și acum 20 de ani și au convins lumea să cumpere Făgărașul, deci munții Făgăraș, ca să salveze tăierile, ca să salveze munții de tăieri.
Și adică ei au putut să vadă ce este valoros și cred că noi, adică la fel și noi cu copiii ăștia, trebuie să le punem niște ochelari, pentru că nici ei locuind acolo nu înțeleg, nu mai știu ce este acolo minunat. Și spuneam că pentru mine cel mai exemplificativ sunt copiii de la Slimnic din județul Sibiu, în care când au făcut explorarea asta, au venit înapoi și au zis, dar nu avem nimic aici la noi în sat, că nu avem decât niște dealuri, adică imaginea lor despre ce înseamnă o destinație turistică nu corela cu ce aveau ei acolo, nici munți înalți, nu au nici lac, nici mare, deci nu, au zis, noi nu avem nimic, numai niște dealuri și o biserică cu un turn care și ăla stă să cadă. Și ca să afle că turnul ăla care stă să cadă este de fapt al doilea turn înclinat din lume după Pisa. Când au aflat lucrul ăsta, cumva s-au revoltat și au zis, dar dacă noi avem așa un lucru extraordinar la noi în sat, de ce nu știm noi? De ce nu este marcat? Pentru că, într-adevăr, nu era niciun fel de indicator, niciun fel de marcaj pe biserică. Și așa a pornit prima lor mișcare și au căutat modalități prin care să facă marcaj, au aflat că știți că nu puteți să puneți orice fel de plăcuțe acolo, cum vă vine vouă, că este turnul ăsta și biserica este un element de patrimoniu. Și ei au zis, dar ce înseamnă patrimoniu? Adică așa învățăm, din nevoie și din dorința de a face ceva cu informațiile pe care le obții. Și așa au aflat ce înseamnă patrimoniu, că există un minister al culturii care avizează inclusiv semnalizatoarele, au convins primarul, au mers la Sibiu. Acum, dacă mergeți în Slimnic, există semnalizator și o să știți să ajungeți și voi la turnul înclinat, pentru că acei copii au făcut lucrul ăsta. Și ca și acum, dacă îi căutați, dacă îi googleiți pe Slimnic Sibiu, o să vedeți că au avansat foarte mult. Acum și profesorii au fost impresionați de mișcarea asta și au făcut o asociație. Anul ăsta au câștigat titlul de sat european, sunt parteneri cu Consiliul Județean, deci sunt deja acolo mult mișcat. Noi chiar nu mai avem ce face acolo decât să ne bucurăm alături de ei și să organizăm festivaluri împreună cu ei, pentru că așa de mult au crescut de la o scânteie. Și la fel ca ei, dacă folosiți Questo, deci dacă știți de Questo, este o aplicație de treasure hunt digital realizată de niște români, dar cu care puteți să vizitați orașe mari din lume. Sigur o să găsiți foarte multe din Statele Unite, dar sunt 9 questo-uri făcute de copiii noștri din localitățile în care sunt cluburi, care au învățat cum să se uite din nou la localitatea proprie, cum să pună un pin, pentru că, nu aveau descoperit că pe Google Maps nu găsesc elementele importante de acolo și s-au dus ei și au învățat cum să pună pinuri pe Google Maps, după care cum să construiască o poveste care să lege toate lucrurile astea și atunci o să vedeți că it's a story acolo pe care ei au învățat să o scrie. Și asta este felul de educație pe care noi o promovăm în România și este educația prin care învățăm pe copiii ăștia să-și reaprecieze satul și să descopere că adică există un viitor inclusiv în meseriile pe care poate să le practice acolo. Da? Deci nu o să se mai facă cioban ca bunicul sau nu o să mai coasă de mână ca străbunica, dar există meserii care sunt utile în momentul de față în ecoturism și care în România, din nou, din păcate, sunt practicate de expați, da? De olandezi care vin în România și deschid campinguri și te invită să vizitezi vacile inteligente, alea care se întorc singure acasă și intră la poartă singure. Deci încă nu, adică it's a future, deci un viitor pentru ei acasă. Și despre asta este proiectul nostru. Și vreau să vă zic așa că eu sunt crescută într-o familie în care
a fost foarte democratică. Deci eu părinților mei le-am spus Bobe și Maria. Când am făcut 12 ani în clasa 5, m-am pus la masă de decizii, deci am crescut cumva împuternicită. Deci mi se pare absolut normal lucrul ăsta. Dar în România nu e normal. Deci copilul este infantilizat. Copilul este pus să asculte, nimeni nu crede. Deci ce mai greu ne este să convingem adulții că să-i lase pe copii în pace, pentru că ei poate să facă lucruri grozave. Și ne purtăm așa cu copiii și șocul meu a fost când am venit în state, în America, cu copilul meu, care n-avea 3 ani, și când am trecut la aeroport acolo de vamă, vameșul s-a ridicat el în picioare ca să-l vadă pe Mihai, care nu se vedea de teșgheaua, și a zis, "Hey buddy, how are you?" Și am rămas șocată și am zis, da, așa se poartă copiii, așa se poate. Deci de la 3 ani. Și toată experiența mea de cât am stat în state 6 săptămâni cu copilașul meu, am simțit o mamă, cum să zic, răsfățată, pentru că cineva mi aprecia și îmi respecta copilul. Și atunci când îți respecti copiii și îi împuternicești și îi lași să decidă și îi lași să greșească, nu au cum decât să iasă adulți mai buni decât poate suntem noi ca și în momentul de față, știi, ca adulți în România. On average. Da, on average, da. That's an amazing story. I always love stories. It's this is why Dana wanted to let you speak, because you actually have the story and it's very inspiring. Guys, please turn your cameras. We'd love to get you more involved. I know, there's a lot of you who have been listening very intently, and I think it's absolutely, it's absolutely amazing what you guys are doing there. The numbers are absolutely staggering, and this is one thing that I was going to ask you: how many paid staff versus volunteers do you have currently? Acum avem 12 paid staff. That's But before COVID, it was more, right? Yes. And Dar, how much of it is going on with volunteer work? Like, how many volunteers do you coordinate with the 12 staff? Nu știu să vă zic, că sunt fluctuanți așa, adică vara, de exemplu, cred că ajungem la 60 cu toate, pentru că e activitate intensă în care lucrăm în tabere și școli de vară și atunci avem foarte mulți. Dar dincolo de voluntari, știi, deci e o comunitate care a crescut, cu care am crescut toți anii ăștia. Locală? Acolo la Lupeni? Nu, în România. Deci vreau să vă zic că, da, sunt profesori care au deschis cluburi Impact acum, deși au vechime, să zic așa, în Fundația în Orizonturi, dar adică ei lucrează cu noi, neplătiți, și sunt mai vechi decât sunt eu, sau cred că, aproape toți colegii mei. Pentru că acestea sunt cluburi care s-au deschis peste tot în țară, corect? Da. Cluburi care s-au deschis de acum 12-15 ani și încă o parte funcționează, și oamenii, adică sunt profesori care sunt foarte dedicați și care, în momentul în care uite, avem nevoie de sar și fac baterie. And how do you support them? What do you provide to these? This is actually extremely interesting for me. Why would a person in Cluj, I mean, I understand why they like the idea, but besides the fact that they like the idea and then they join the movement, so to speak, what is the type of collaboration? How do you support them, and what do they need from you? Cred că ce le oferim e value, adică appreciation. Deci că we truly care și appreciate them. Și că Okay, I can we never let them down. Adică nu cred că promitem lucruri pe care nu le facem. Și lucrul ăsta în timp, știi, ne-a creat așa o reputație că now what we promise we are delivering.
Și e atât de rar în România încât oamenii buni sunt cu noi pentru că știu că cumva reputația asta crește și cu ei și pentru ei, nu numai a noastră. Dana, Right. you're gonna say something. Yeah. Well, the impact model has a very simple, but let's say elegant structure. It's like team building games, story or narrative, and then the service projects. And we've developed a very strong curriculum based around these aspects. And so we have, multi-year curriculum customized for all kinds of issues, ecological issues, human rights issues, and so forth. And so we train the leaders in this method and actually how to use the curriculum. And so and then Anka was talking about the support we give, after that, but it's, there's a very well structured pedagogical process based on the experiential learning cycle and so forth that we train them in that is very, let's say, self-sustaining and it's really about the youth. The big part of the training in many ways is to not have the teachers decide the projects for the kids, but for the projects themselves to come from the brainstorming from the kids themselves. And we don't have too much time, but I really want to ask you something, Dana. Yeah. Do you think this model would be applicable to Romanian diaspora communities all over the world? Well, we're in 30 plus countries now. I mean, and we're, there's literally thousands of clubs around. So I do think it would be. And the thing is that it was intentionally built to be very flexible and adaptable. So, a project can be very, very simple, like, picking up trash or whatever. But part of the process is that, if a club after a year or two is still just doing trash cleanups, they're not thinking, we say upstream, you have to go upstream to work on more systemic issues. So yeah, it's a very, very adaptable process that really builds on the local assets and the local leadership. So yeah, I think it can work anywhere. I think I'd like to schedule a second meeting that you just tell us about that, because Anka, this might be an amazing tool for us to reach out to the Romanian diaspora communities and start creating one of these impact clubs, or what do you call them, clubs? Yeah. Create one of these in every little diaspora community, and you might be one of the best tools ever to actually reach out to these people. Well, and one of my, slogans that I use, because we use the impact model as an educational model, but also a community development model. And I did my PhD was in, development studies, and there's a lot of evidence that, that there's that saying, give a person, a fish, you feed them for a day, give them a fishing pole, you feed them for a life, teach them to fish, feed them for a lifetime. Well, what if there's no fish in that area, or they don't like to, fish? The upstream issue is actually developing problem solvers, those who know how to analyze their own context and identify community issues and learn to solve those problems based on their local assets, local resources, local context. And that's what impact does. That's why it's like a universal process. So I may add something real quick, Mihai. Sorry. Hi, Dana. Hi, Anka. I got here. I have a birthday to plan for my middle girl, so I've been in and out and listening and so forth. It's awesome what you guys are doing. Thank you. I love it. And I was wondering, why stop at the Romanian diaspora? Because there's a lot of Europeans in the United States that could benefit from this program. So why not putting it out? Sorry? We need to start somewhere. Let's create a little club in Washington, and that would be. I know, but it could go far and far and wide. I think Dana loves this sort of it, because he's always thought about it as being like internet. Yes, it can be expandable everywhere. Well, I want to very briefly talk about a project that I'm working very intensely on right now. Is that the impact model is about contributing to the common good, right? That we're better as humans, we're better spiritually, morally, everything when we're giving back to the community. And so
I'm kind of a religious person, even though our fundatie is not religious per se. But I've got a huge project now with the Orthodox Church where we're taking our impact model and contextualizing it for the Orthodox Church. And it's got the blessing of the patriarch, multiple archbishops. So I think in a couple of years' time, we're going to literally have hundreds of these impact clubs working through the Orthodox Church, doing the same kind of things, identifying problems in the community and giving back and learning life skills and so forth. So yeah. You know, I have a question from the public for you. Okay. What do you see Romania in 20 years? And give us one story that you would use to convince a diaspora Romanian to help with the Romania's transformation. Why Go would ahead, Uncle. the question was directed to you, but sure. Oh, yeah. Yeah. So what do you see Romania in 20? Is two questions actually. One, what do you see changing in Romania in 20 years? What's the biggest, like, just where do you see the country in 20 years? What was the other question? Give us one story that you would use to convince a Romanian from the diaspora to help with Romania's transformation. Uncle, why don't you take one of those? I'll let you think about him. I will choose the story. You choose. You tell. How do you see Romania in 20 years? Because I don't want to. Okay, well, you're a little bit more pessimistic than you are, Dana. Well, I've got a good friend, Bianca's husband, Anka. She's worked in the Archbishop of Alba Iulia for 10 years and is a really great trainer and stuff. Her husband works in the construction firm, and he told me that corruption he just doesn't see it anymore. It's very rare. So he said that that was really encouraging to me. So because corruption is just such a way of life, and everything, and I know that when our students come to Romania, we use some local teachers, and the style here is to read the grades out publicly to all of them, and oh, you got an A, you got a B, you got a C, you got a D, whatever. And for the American students, that's completely scandalous to do that. But to bring about transparency here in Romania, they share the grades like that, because if a kid they know is like not doing really, really well and just slacking off, and he's getting a nota 10, they know something's up. So there's a lot of interesting little mechanisms that have popped up here and there in the education system and so forth. And look, my kids go to public school, and I have been I don't live in Cluj, I don't live in Bucharest, I live in Lupin, the Jiu Valley, where the Minetiad is from and so forth. And we have been so impressed with our teachers, like just really, really impressed. And we're thrilled that our kids are in a public school system here in Romania in the Jiu Valley. So I think that says a lot about the future. Vedeți de ce avem nevoie de Dana. We do. So 20 years from now, I don't think you've answered. I'm going to press you on it, Dana. Where do you see Romania in 20 years? I think in a great place, because my education question was indirectly, too indirectly, I see now, and trying to answer that question, because the educational system here, it does stink in many ways, but it's going through a lot of transitions. And Romania, as a cultural value, they value kids. Okay, I spent time in the UK, doing my PhD, and if a kid walks in the room in the UK, it's better seen than heard. Stay quiet, get over in the corner, or whatever. Here in Romania, when a kid walks in the room, everyone just lights up, and and it's a very kid-centered culture, and you see that with just the love that the teachers have for their kids. And so and I think that is going to be what makes the difference here. Thank you. And we're actually a few minutes over time. I don't want to press anyone, but we do try to keep these meetings at a relatively I know everybody's got your Saturday evening and to go to. So what do you think about
a story that would convince a Romanian in Helsinki to get involved? Yeah. Cred că acum omenirea globally suntem la un turning point în care suntem mult mai atenți la felul în care ne folosim resursele. Și lumea este din ce în ce mai interesată, inclusiv să facă turismul mult mai sustenabil, să țină cu dinții de resursele de care poate acum 10 ani nu ne păsa. Și cred că România mai are încă dinozauri vii în ce privește heritage și zonele tradiționale locuite și care o să fie sunt valoroase, dar o să fie și mai valoroase în 10 ani, pentru că o să fie printre puținele locuri din lume pe care le mai poți vizita și să poți să te întâlnești cu localnicii și să trăiești un pic ca pe altă dată, adică să ai parte de acel flavor healthy la un preț decent, adică nu numai pentru the rich care își permit, nu știu, vacanțele în resorturile foarte scumpe, că acolo primesc lucrurile acestea bio. Și cred că asta ar fi mesajul, că în România, în momentul de față, este încă timpul să salvăm heritage-ul, pentru că încă avem living dinosaurs pe care trebuie să ținem cu dinții, pentru că peste 10 ani o să fie și mai valoroși. Mersi foarte mult. Dragilor, mersi foarte mult. A fost o întâlnire super mișto. We can still take questions, but we're really approaching the end. And I wanted to say you've really inspired me with, I really want to learn more about the impact model. And one of my biggest curiosities right now is, can we take this model? Can RUF take this model and somehow wrap it up in a package and sell it? Not sell it, but conceptually, like ask people to help implement it at a local level, because a lot of people, and if I can tell you a little story myself. One day I got 80 people in one room, and our group got, about 2 years ago, we got all of our friends in one room and we said, let's get involved. And everybody was like, but what are we going to do? How are we going to do it? It was not the why. It was clear that they should help and they wanted to help, but their biggest question was exactly how. So I've been looking for meaningful ways to sort of express this how, and one of the biggest things that we found is these little classes which are focused on either computer class or math class, and we have some of our teachers in here today, and we teach financial education, but it's going to be difficult, and we do not have the curriculum. As you said, you worked on that curriculum probably for years before you honed it into something that you feel is elegant and ready to be delivered to somebody else. So I would love to see and learn a little bit more about your curriculum, how that works, and maybe have some of our volunteers go through these classes, through these training classes that you have. I assume you have training classes. How long are they? Oh, before COVID or After they're longer, they're probably double, but do they have to be present in Romania to go to the classes, or are they online? We traveled. I have a colleague that traveled to United States. I traveled to Australia, so we traveled. Oh, that's awesome. It's part of the benefits of working within the New Horizons. You travel around the globe. This is amazing, especially, we might, and I bet there would be a corporate sponsorship for something like this, creating a program. And I bet if we ever went to the Ministerul Românilor de Pretutindeni, there would never be funds for this, because all they want to do is mici bere. So we've seen the way they approach the problem is, if you ask for money for 10,000 books, most of them identical, to take them into a library that nobody will ever see, that is something that will sponsor. I don't want to complain about our ministry too much, but I doubt that you've gotten much support from them, just as we've seen that the support of like real projects is actually, there's very little of it. So maybe together we'll have a little bit more chances at making sure that the ministry or the department will support your project.
All right, last question. Anybody? 2 minutes. All good? Anka can ask a question. That was Anka. Anka is actually she works in early childhood education. She's one of our educators. I don't have my camera on. Hey, Servus, Anka. What is an Hello, important everyone. challenge you encounter in your initiatives? Okay, that's a loaded question. What is the Yeah. biggest challenge that you deal with? Anka and Dana. The Minister of Education. Dana, what do you think? Well, starting all this stuff is different than running it. So I think for me, I've really tried to find things that help me be relevant here, and so yeah, I enjoy the energy and so forth that it takes to start new directions, and that's my sweet spot in life. So yeah, we're working with the Orthodox Church right now. It's pretty challenging, and but there's a lot of bright spots too. Like I would say there's more bright spots than, let's say, dark spots, and you just have to not get discouraged by the dark spots, and hopefully the dark spots don't have too much power. All right. Well, we'll leave it at that. Thank you very much, everyone, for your participation. I hope you can go out there and tell the story of Norizontul. Anka, I hope sooner rather than later we'll see you in Chicago. And let's continue the discussion on the impact model in bringing you over here as an educator. Thank you very Hoping much, for everyone. all of us, yes. Thank you both. You're Thank you for your amazing. time. Thank you. Thank you. Thank We you. Bye-bye. guys. Thank you. Bye. Bye-bye. Bye. Thank you. Bye. Bye, Dana. Ciao.